5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Suzy, Q, extind, 5, slide, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Și acum cu fața? Ușor. Față de față. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 2, 3, 5, 6, 7. Suzy, Q, extind, 5, slide, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Pam, pam, param. 5, 6, 7. 2, 3, 5, 6, 7. Mai poți? Mai poți? Mai poți? 2 ori și apără jucare nu e un lucru foarte ușor, dar îmi place foarte mult. Aș putea încerca să faci pe muzică pentru Da. vreți? Da. Mai pune cineva melodia, vă rog? 4. Mulțumesc. Cu fața Lejeria țigănească.